Bine ai venit! Vom exersa acum câteva tehnici de relaxare care ne vor aduce aproape de somn. Te invit să aluneci din camera unde se găsește mintea ta până în camera inimii tale. Intră aici și închide ușa în spatele tău. Lasă afară furtuna grijilor. Aici, înăuntru, se găsește o lumină plăcută, blândă, care te învăluie cu delicatețe și îți topește neliniștea. Începe prin a observa cât de bine este să stai întins pe pat. Nu mai ai nimic de făcut pe ziua de astăzi. Permite corpului să se relaxeze în poziția în care este. Simte cum patul susține corpul. Acum, respira adânc de câteva ori pentru a te liniști. Ești conștient de corpul tău și de locul în care te afli. Nu există o stare anume pe care să o simți acum. Doar observă că ești deschis și receptiv. Acceptă lucrurile așa cum sunt în acest moment. Poate îți trec prin minte diverse scenarii și gânduri de peste zi. Unele poate intense. Acordă-le spațiu să se desfășoare. Atunci când ești conștient de ele, le accepți așa cum sunt. Lasă-le să plutească ușor până se dizolvă. Observă cât de bine este în pat. Ziua s-a sfârșit. Tot ce ai putut să faci azi, ai făcut. Doar fii aici, în acest moment. Simte cât de bine este să stai întins. În acest moment nu ai nimic de făcut. Fii atent la respirație din nou. Simte cum aerul intră și iese din corp. Permite-ți să simți fiecare moment. Odihnindu-te în pat. Nu trebuie să te străduiești să adormi. Când mintea este pregătită, vei adormi în mod natural.
corpul și mintea ta își vor lua resursele de regenerare din acest somn. Pe măsură ce auzi vocea mea, simți cum corpul fizic primește odihna pe care o merită. Îl simți cum se relaxează întins pe pat. Stai întins. Respiră. Și lasă textura somnului să te învăluie încet. El urcă prin tălpile tale, îți cuprinde picioarele, coapsele, bazinul, îți învăluie pieptul, brațele, mâinile, gâtul, capul. Fiecare parte a corpului care stă întins aici primește odihna pe care o merită. Chiar dacă încă ești treaz, fii conștient. Rămânând conștient, oferi și minții odihna de care are nevoie. Știi bine că mintea este mereu agitată. Judecă, își face iluzii, fuge în continuu de la un gând la altul, reacționează la fiecare sunet și imagine, dorind și planificând în continuu. Toate acestea obosesc mintea. Acum este timpul să-i oferim un moment de pace. Respiră. Lasă-o doar să fie. Ești prezent. Simți cum corpul se odihnește și se relaxează. Poate încă simți cum gândurile vin în minte. Observă-le doar și lasă-le să treacă. Această stare ajută mintea să se odihnească. Permite lucrurilor să se întâmple. Alunecă ușor pe respirație, iar astfel corpul și mintea primesc odihna de care au nevoie. Observă gândurile care vin, oricare ar fi ele. Acestea se vor relaxa ușor alături de tine.
Ești în siguranță. Pas cu pas, mintea ta devine din ce în ce mai clară. Ești regenerat. Fie că dormi, fie că ești treaz, aici ești într-o stare perfectă de meditație, în care fiecare aspect din ființa ta se regenerează, fiind prezent în fiecare clipă, cultivi starea de conștiență. Mintea se liniștește. De fiecare dată când mintea ta tinde să zboare, respiră adânc. Iar și iar. Simte căldura așternutului care te învăluie. Fiind conștient, îți folosești mintea la adevărata ei capacitate. Astfel percepi tot ceea ce se întâmplă în jurul tău. Ești aici și acum, în acest moment. Acum, când corpul tău stă întins, primește odihna de care are nevoie. Tot ce poți face este să nu judeci experiența ta din acest moment. Doar acceptă tot ceea ce se întâmplă. Aici, timpul se măsoară altfel și fiecare secundă în starea de relaxare înseamnă regenerare totală. Pe măsură ce noaptea se scurge, ești din ce în ce mai odihnit. Continuă să respiri conștient. Inspiră, expiră. Ușor, până când vei începe o nouă zi, regenerat și complet proaspăt.